Fără alte vrăjeli, stai că am intrat pe nu știu unde, pe interzis. Ce să caut pe acolo? Să iau amenzi? Eu banii trebuie să-i țin în buzunar care câștig, nu să-i dau la poliție. Și vreau să vă mulțumesc pe această cale pentru saluturile care mi le faceți în trafic. Pe 18 august venim și noi către România, în sfârșit, după 6 ani de zile. Fraților, a venit momentul să mergem acasă. Bună dimineața, internet! Este ora 4 și 6 minute și eu mi-am început activitatea de la ora 3 și jumătate. Ia uitați lumea, oamenii care vin din concedii sau merg în concedii. Sunt parcările pline, dorm în mașină. Nu mai vorbesc de camioane, că m-am oprit aici să beau o cafea și e pur și simplu arhiplin și pe o parte și pe alta. Abia găsești loc să te oprești 5 minute să-ți bei o cafea. Dar într-o săptămână, două, cred că se eliberează și mai pleacă lumea, șoferii prin concedii, acasă, prin România, de pe unde mai sunt. Și o să fie mai liber, să sperăm luna august. În altă ordine de idei, n-am mai făcut un vlog de la muncă de nu mai știu când, nici nu mai știu cum se face și ce se spune, ca să zic așa. Da, ne revenim noi pe traseu. Astăzi trebuie să mergem la aproape de Pordenone, să încărcăm mobilă. 303 km aveam când am plecat de acasă, undeva la 4 ore. Acum vedem cum este și strada, dar la ora asta sigur este destul, ia uitați aglomerație de camioane. Sigur este destul de liber. Gata, dăm bătaie și în primul rând, în începutul acestui video, vreau să vă mulțumesc tuturor colegilor care ne întâlnim pe stradă, că sunteți destul de mulți care mă claxonați și mă fleșuiți, mă faceți din faruri, care mă cunoașteți, bineînțeles voi mă cunoașteți după camion, după tabela luminoasă cu Românii în Italia, dar eu nu vă cunosc pe toți, n-am de unde să știu. Uneori vă salut mai târziu când văd că mă salutați, dar nu pot să vă țin minte pe toți, pentru că eu sunt unul, voi sunteți mai mulți și vreau să vă mulțumesc pe această cale pentru saluturile care mi le faceți în trafic. Și am uitat să precizez că astăzi este 23 iulie și mai avem fix 3 săptămâni și jumătate până la concediu, că pe 18 august venim și noi către România, în sfârșit, după 6 ani de zile. Fraților, a venit momentul să mergem acasă. Bineînțeles, nu definitiv, din păcate. În sfârșit pot să merg și eu pe pilot automat, pentru că aici în Italia este mai dificil cu camionul să mergi pe pilot automat, mai ales ziua, practic e aproape imposibil. Alt camion merge cu 82, în turismele ți se bagă în față la 80 și îți frânează sau merg constant cu tine. Ești tot timpul într-o agitație și într-o depășire. Noaptea poți să mergi și tu mai liniștit. Nu v-am spus, suntem pe A21, unde eram acolo la cafea în autogrill, eram la Cremona, am plecat de acasă, m-am oprit acolo, cum am zis, după 20 de minute, că n-am mai băut cafea acasă, era prea dimineață să mai dau drumul la mașina de cafea să mai fac zgomot. A21, mergem până la Brescia pe această autostradă, după care la Brescia schimbăm și ne urcăm pe A4, vestita autostradă Torino Udine, Trieste, ca să-i spunem așa, drumul către casa al românilor. Și mergem până aproape de Vicența, după care o să trecem pe național către încărcare. Cam acesta va fi traseul. Am schimbat autostrada și suntem pe A4. Este ora 5 fără un sfert și uitați și voi cât este de aglomerată autostradă. Da, cum spuneam, perioada concediilor, dar
după cum se vede, mai multe camioane decât turisme. One eternity later. Vedeți cum doarme colegul în SOS? Să știți că legea nu îți permite așa ceva, dar poliția trece cu vederea. Uitați un alt coleg care doarme în alt SOS, doar ce am trecut de celălalt. Eu înțeleg că mergeți cu programul la limită sau că seara târziu când vă opriți nu mai găsiți locuri de parcare, pentru că știm cu toții cât este de aglomerată Italia în domeniul transportului. Dar legea practic nu vă permite, doar dacă aveți o urgență să vă opriți în SOS, nu să faceți și pauze, pentru că s-au întâmplat accidente când camionul era oprit, făcea pauză în acel SOS și un turism, de exemplu, a dormit la volan și a intrat sub remorcă și e cu dus și întors. Deci legea practic nu-ți permite, dar poliția închide ochii și statul ca să meargă treaba înainte, ceva de genul, dar este foarte, foarte periculos, cât și pe timp de zi, mai ales pe timp de noapte, că oboseală, știți, mai ațipești, mai închizi un ochi din cauza oboselii și într-o secundă se poate întâmpla nenorociri. Și separat că legea îți interzice acest lucru, să dormi în aceste SOS-uri, cred că este și singura țară din Europa, din câte știu eu, care îngăduie să mai faci câte o pauză în aceste SOS-uri. Germania, știu sigur, 100%, exclus Belgia, Olanda, Franța, nu prea am văzut, Spania, nu știu, nu prea mi-amintesc așa, dar este singura din Europa care îngăduie să dormi, uitați și pe partea cealaltă, în aceste SOS-uri foarte periculoase. În altă ordine de idei, se crecănează de ziua, cum se zice, din bătrâni. Mai avem câțiva kilometri până la ieșirea de Montecchio și mai avem încă 130 și ceva de kilometri până la destinație. Acolo vedem cât o să dureze, că cred că o să dureze ceva, din câte știu eu se încarcă mobilă și la mână, așa că câteva ore, un 3-4 ore s-ar putea să fie de așteptat. După cum se vede, astăzi e mai înorat afară și este bine că este mai înorat, pentru că sunt doar 24 de grade la ora asta, la ora 6 fără 10, pentru că 2 săptămâni ce au trecut în urmă a fost un calvar, 38-40 de grade, ne-a terminat căldurile, așa că e o zi mai respirabilă, așa ca să zicem. Sperăm că o să țină toată ziua așa mai înorat, ca să trăim și noi mai liniștiți, să respirăm mai bine. Am schimbat și autostrada, am trecut de pe A4 la Montecchio, am făcut schimbarea. Suntem pe A27, pe Pedemontana se numește, este mai nouă această bucată de autostradă și mergem către Pordenone. Mai avem 8 km și ajungem la destinație. Norul s-a lăsat în stânga, norii de fapt. În partea asta e și Sorinel. Ce nu-mi plac mie coclaurile astea de Veneto, niciodată nu mi-au plăcut. Ai interzis camioane unde nu te aștepți, la stânga, la dreapta, dacă nu cunoști zona, e un pic mai nașpa. Într-o 100 de metri camioane la stânga. Aici facem și noi stânga, așa ne dă indicatoarele. E bine așa. Hai să vedem. La Maron trebuie să ajungem noi. Vedeți voi aici? Maron. Încă 2,2 km. Imediat ajungem. Este 7 și 22 de minute. Eu trebuia să ajung la ora 7, așa aveam programarea, dar nicio problemă. Pe internet oricum scria că deschide la ora 8. Așa că vedem când ajungem acolo, la ce oră deschide. Am ajuns cu bine. Scarico, merci. Aici, eu pun depozitele astea. Mă duc la oficiu, la birou și vedem care e situația. Gata, mergem la rampă. Rampa 12 avem.
Mamă, dar ce rampe au ăștia aici, ai de capul meu. Antice și de mult. Deci că a prins războiul, săracele. 10, 11, 12. Acolo. Zic că plus minus de obicei cât durează aici încărcarea? 3 ore și mai mult dacă se poate, depinde de marfa care o avem. Așa că am de stat aici. Problema e că eu nu pot să dorm ziua, aia e problema. Și o să stau aici pe o pândău pe scaun, noroc cu internetul, că ne mai ocupăm timp. Da. Revin cu update. 3 ore 26 de minute de pauză. Au terminat de încărcat din fericire. Acum să vedem cât durează documentele, că s-ar putea să fie și cu vamă, cu dogană. Și s-ar putea să mai dureze și astea vreo o oră. Este ora 11 și 6 minute, măcar să-mi dea drumul până la când începe pauza, nu știu, 12 și jumătate. Mai transpirăm un pic, că deja s-a pus din nou căldura, e foarte cald și astăzi. Și așteptăm documentele. 4 ore și 2 minute, mergem la oficiu să luăm documente. 12 și jumătate, ne-am pus în mișcare, din nou 310 km până acasă, dar așteptăm în timp ce mergem, o să primim răspunsul. Cu toate că ajung prea târziu acolo, dacă mă cheamă la port doar ajung și atâta tot, mai mult de atât nu pot să fac nici să schimb containerul, nici să nimic. Practic mă duc să dorm degeaba acolo, așa că vedem care este situația, dar bineînțeles că acum au intrat în pauză, ne auzim după 2 și jumătate pe traseu. Vedem care va fi situația mai departe. Până atunci ne îndulcim cu străzile înguste din Veneto. Trebuie să fii atent la mașinile mici și la oglinzi ca să nu ți le jupoi de toți pereții. Așa. Și acum dreapta trebuie să facem aici, dar mai trebuie să dăm și prioritate. Am luat-o un pic pe național ca să intru la supermarket aici la Iperlando, pentru că au prețuri destul de bune și la noi în zonă nu se găsește cafeaua asta așa. Irish Coffee, capsule care folosește Alina și ea se înțelege bine cu această cafea. După care am mai luat niște gel de duș și un șampon, o gumă, pentru că erau în ofertă. De câte ori aveți ocazia, nu ezitați să intrați Iperlando, cele mai bune prețuri din Italia. Gata cu naționalul, am luat autostrada și de aici cred că mai avem, nu știu, vreo 200 de kilometri, ceva de genul. Suntem practic în partea ocolitoare, în autostrada ocolitoare a Vicenței. Suntem practic la Vicența. În sfârșit luăm racordul către Fiorențola, mai avem 9-10 km, nici nu mai știu cât e racordul ăsta. Dar eu tot nu știu pentru mâine ce am de făcut. Am sunat mai devreme, era ocupat. Am de el de știre. Este ora 5 și 5. La 5 și jumătate am terminat treaba pe ziua de astăzi. Doar ce am ajuns acasă, am luat repede mașina, nici n-am avut timp să fac un duș, să mă schimb. Și mă duc până la Parma, la spital, pentru că mama este din nou internată și mă duc la ea la vizită în seara asta. Mâine îi dă drumul acasă, e mai binișor. Da, vedem care e situația. Nu am prins eu toată ziua aglomerație, câți kilometri am făcut. Am prins seara acum că au ieșit toți nebunii de la muncă. E dezastru. The next day. Bună dimineața din nou, suntem a doua zi. Aseară am fost la mama la vizită la spital. Am plecat de acolo și n-am mai filmat nimic. Am zis să continui vlogul ca să fie mai lung, să aveți mai multe de văzut, pentru că ziua de ieri ați văzut doar așa simplu. Am fost la încărcat și înapoi acasă. Acum am coborât la Spezia, zic am coborât că de la zona mea unde avem garajul, ca să ajungi la Spezia trebuie să treci munții Apenini, îi urci și după aia îi cobori jos la Spezia. Pentru cei care sunteți în Italia,
știți despre ce vorbesc. Trebuie să merg într-un loc prima dată să cântăresc containerul, după care mergem să-l punem în port. De la port o să plecăm la pianal, adică la rală, la șasiul gol, mai pe românește. Mergem la Livorno, luăm un container gol, după care o să mergem să îl încărcăm. Și dacă ai rămas până la momentul ăsta în video, pune și tu un like și abonează-te la canal, pentru că mă ajută și pe mine foarte mult. Și totodată vă mulțumesc tuturor care sunteți abonați la canal și îmi apreciați videourile. Totodată suntem într-o coadă nebună aici la Speția, pentru că sunt ceva lucrări. Schimb guardarea ăștia, fiarele astea de pe margine. O să vă arăt eu când o să trecem pe acolo. Și se face o coadă de înnebunești dimineața. Vă dați seama, toată lumea pleacă la muncă. Da, mai ales că e și portul care atrage multe camioane, mult trafic. Un dezastru e dimineața aici. Noi dăm pe lângă coadă, că mergem mai în față unde trebuie să cântărim containerul, să vedem cât avem, că unde am încărcat acolo nu aveau cântar și atunci cântărim într-o firmă aici separat. Vedeți, ei se duc jos aici, se întorc pe sub pod și vin pe sensul celălalt și ia uitați ce în spate. Dezastru. Iar noi coborâm aici în zona industrială. Zona industrială Santo Stefano. Asta vă dau așa detalii ca să nu vă plictisiți, să nu tac din gură, că avem prioritate. Facem la dreapta așa frumos. Și imediat aici pe stânga intrăm să cântărim. Aici, cântăresc și revin. Am terminat și cu cântăritul și urmează, bineînțeles, coada, care trebuie să ne așezăm și noi în rând ca toată lumea, nu? Și aici e locul cu pricina, din două benzi se transformă într-o singură bandă. Din cauza lucrărilor de aici, v-am zis că schimb fiarele astea de protecție, guardarai se numesc aici. Și atunci toată lumea merge către mare, acum mai ales că e sezonul, către port, că na, acolo muncesc mare parte din oameni de aici. Și de asta se face balamucul ăsta. Am terminat la port la Speția, acum am venit la Livorno aici, am luat containerul de 20 și plec către încărcare. Dar ce vreau să spun, că au livornezi ăștia, că așa le spun, din zona de Livorno, aici au o sictireală pe ei așa și oameni răi, nu știu cum să le zic, n-am văzut așa ceva. Ei și speținii la fel, ei jale. M-am pus la drum, mergem către încărcare, nu mai am decât 223 de kilometri de mers până la încărcare, este undeva în zona de Reggio Emilia, așa că o să fac traseul pe aici, pe Fipili, Firenze, Pisa, Livorno, după care Bologna, Modena și Reggio Emilia. Dar nu ne grăbim tare, pentru că mai avem doar 40 de minute de condus și trebuie să facem pauză 45 de minute. Numai bine este 11:46, se face și ora prânzului, mâncăm, bem o cafeluță și după care îi dăm din nou bice. De mâncat am mâncat, bineînțeles de la frigiderul propriu și personal, că nu ne permitem să mâncăm mereu de la trattorie. Și cadele sunt aici, cred că le auziți pe fundal, îmi dă teroare. Și mergem frumușel în autogrill să bem o cafeluță, după care o să ne punem din nou la drum. Gata și cafeluța. Vedeți voi, cam plictisitoare viața asta de container, ce vă arăt eu pe aici. Că nu prea facem mare lucru decât te duci în punctul A, B, mai ai un pic de bătaie de cap cu traficul și cu așteptările la încărcare sau la descărcare. Dar în rest, balamucuri, să intru pe străzi, să nu mai ies, cum arată alți youtuberi, la mine nu vedeți, din păcate.
pentru că asta e munca mea. Simplă și nimic mai mult, fără alte vrăjeli. Stai că am intrat pe nu știu unde, pe interzis, ce să caut acolo, să iau amenzi. Eu banii trebuie să-i țin în buzunar care câștig, nu să-i dau la poliție. O fi el național ăsta bun, fi piliul ăsta, că e și gratis, e fără plată și are 2 benzi pe sens ca și autostrada, dar îți rupe ficații în tine, zici că îți rămâne roțile în urmă, zici că se destramă tot camionul de bai de capul meu și de zilele mele. Da, mai avem un pic până la Firenze ca să luăm autostrada normală A1 către Polonia. Nu am ajuns decât la Empoli, că sunt lucrări, iar se îngustează din 2 benzi să face o singură bandă și iar opriri din astea de trafic. Dar se pare că nu e mult, undeva la 1 kilometru și scap repede. Am scăpat de aglomerație și suntem pe A1 la Firenze. Mama mia, ce oraș frumos! L-am vizitat anul trecut, dar din păcate am fost doar o zi ca să-l vizităm, dar cât de curând o să revenim pentru că foarte spectaculos, ceva de vis. Nu degeaba este al doilea cel mai vizitat oraș din Italia. Primul este Roma, după care Firenze, dar vom reveni cât de curând aici. Doar ce mă lăudam că am trecut repede de aglomerația de la Empoli și bucuros că am ajuns eu la Firenze. Cine sunt eu? Cine sunt eu, că nici n-am trecut bine de Firenze 2-3 km, că sunt alte lucrări și mergem iar la pasul broaștei țestoase, ca să spun așa. Dar nu-i problemă, asta e, face parte din muncă. În sfârșit este ora 4. Sunt deja în firma de ceramică unde trebuie să încarc. Sunt la rampă. Bine, sunt pus aproape. Trebuie să vină, a și veni stivuitoristul care mă încarcă. Gata, m-am așezat de final la rampă. Acum să mă încarce. După care ieșim afară, facem documentele. Mai trebuie să fac... Depinde cât prind aici. Pot să prind doar 15 minute la rampă și mai continui 30 afară, sau pot să prind tot 45 de minute aici la rampă, de pauză și pe urmă facem documentele și plecăm către casă. Sau vedem cum va fi situația. 13 minute de pauză mai lipsește, m-a terminat mai repede, dar mai stăm aici pe loc ca să nu mai fac jumătate de oră afară, să nu pierd pentru un sfert de oră, să mai fac o jumătate de oră afară. Așa că mai tragem de timp aici. Gata, documentele, o oră 45 până acasă. Cât este ceasul? 5. Maxim 7 suntem acasă. Frumos e drumul către casă. Tocmai ce am primit și lucrul pentru mâine, cursa de mâine. Mâine dimineața am plecare de la 6 de acasă, să las containerul ăsta în port la Spezia, după care iau altul încărcat de acolo din port și descărcare după amiază la ora 2-3 la Treviso. Așa că mâine sunt din nou în Veneto. Lăsați-mi jos în comentarii dacă voi ați face această muncă la container, respectiv să zicem în Italia, după ce ați văzut cum rulează 2 zile de lucru, să zicem la firma mea unde lucrez eu și pentru beneficiarul care lucrez eu. Vă aștept cu comentariile să vă dați o părere. Gata și munca, am trecut la bicicletă. Știți proverbul ăla? Și-am încălicat poșa și v-am spus povestea mea. Dragilor, ăsta a fost video. Vă mulțumesc că ați stat alături de mine. Și până data viitoare nu vă rămâne decât să puneți un like la video, să vă abonați, iar eu, ca de fiecare dată, vă țuc de nu vă vedeți. Ciao!